ați urmărit ultimele vloguri de pe canalul meu, ați văzut că am fost într-o mică excursie în Italia, în Bologna și Florența și, inevitabil, m-am întors cu niște trebușoare de pe acolo, trebușoare pe care vreau să vi le prezint astăzi într-un haul. Și zic să începem, că nu are rost să ne lungim prea mult. Prima oară am fost în Florența, într-un magazin care se numește The Flying Tiger, ceva de genul ăsta. Apropo, toate cumpărăturile sunt făcute din Florența, din Bologna n-am luat absolut nimic, pentru că nici n-a fost timp să intru prin magazine, că a fost o singură zi și, da, în Florența am mai avut timp să intru pe aici, pe acolo. Bun, ziceam de acest The Flying Tiger, cum să o fi numind. Ideea este că am apucat să văd clipul Andrei Balaban, care și ea a fost în Florența cam în aceeași perioadă, ceva de genul ăsta, și am apucat să văd haul ei din Italia înainte să plec. Și mi-a rămas în minte acest Flying Tiger, pentru că ea spunea că este un fel de Pepco, Jumbo, ceva pe acolo, și când am auzit asta, vă dați seama, trebuie să-l caut, trebuie să intru. Am intrat și am rămas ușor dezamăgită, sincer. Nu mi se pare că aveau foarte multe produse, adică aveau multe brizuri pe acolo, dar nu știu, mai așteptam poate la o diversitate și mai mare. Erau multe chestii pentru copii și multe chestii minimaliste, parcă prea minimaliste. Și unele erau cam chicioase. Deci erau așa cam 3 categorii și da, am crezut că o să ies de acolo cu brațele pline, cu 5 pungi, dar am ieșit cu 4 chestii, cred, în total. Da, aia a fost. Nu am găsit eu ceva pe placul meu. Și cele 4 chestii marșilate sunt următoarele. Am luat un caietel de genul ăsta, care este foarte simplu, după cum vedeți, minimalist, dar mi-a plăcut la interior, pentru că are aceste file cumva îngălbenite, învechite de vreme, mă rog, nu sunt învechite de vreme, dau ideea că ar fi învechite de vreme și mi-au plăcut cum arată, dar el așa în rest este extrem de simplu. Cred că e cea mai simplă agendă, cel mai simplu caiet pe care îl am, dar v-am zis, mi-au plăcut foarte mult filele. Sunt de acestea Dictando și am luat 2 din astea, unul pentru mine, unul pentru Tibi, și cred că astea au fost vreun euro bucata, ceva de genul ăsta. Prețurile sunt ok acolo, na, dar v-am explicat ce și cum. Am luat o trebușoară care cred că este pentru copii, mă rog, elevi, adolescenți, dar nu mă interesează prea tare. Și anume un notepad de genul ăsta cu un arici foarte simpatic. Așa este și, mă rog, se rup filele de aici, de la capăt, și asta cred că a fost așa 1 euro sau 2 euro. Și i-am alugesc ceva, și anume o zgardă de genul ăsta. Mi s-a părut simpatică, că e cu blush și un fel de... Inițial crezi că slămâi, pentru că sunt galbene, dar după aia când te uiți sunt niște cireșe galbene. Da, în fine. Și asta a fost la fel vreo 2 euro, cred. Sper să nu o pierd, pentru că i-am mai luat o bandană de genul din Grecia când am fost. Aia era foarte faină, cu felii de pepene, erau super văratecă, dar am pierdut-o. Da, cred că odată a purtat-o și după aia am pierdut-o. Așa că sper pe asta să nu o pierd. Bun, cam asta a fost cu Flying Tiger. Mai departe am fost în Lush. După aia am regretat că am fost în Lush, pentru că chiar prin ultima zi am găsit un magazin care ar fi meritat mai degrabă banii mei decât Lush-ul, mai ales că am produse de la Lush, luate de Tibi din ultima lui excursie, comandate din Bulgaria, de la Lush Bulgaria, pentru că Lush din Bulgaria livrează și în România, deci aveam produse de la Lush. Dar am zis că, na, e un fel de tradiție, să spunem, cam în fiecare oraș în care merg și este magazin Lush, intru și îmi iau ceva. Așa că mi-am luat și acum niște trebușoare pe care am să vi le arăt și am să mă umplu de praf, ca de obicei, pentru că, na, bombele lor sunt destul de prăfoase. Stați să le scot din pungă, mirosul este absolut genial. Și ce am aici? Puppy Love. Mi-am luat un spumant, cred că este ăsta. Nu înțeleg pentru că scrie în italiană, dar cred că este spumant. Da, este un spumant care arată așa, ca un cățeluș, cu ochișori în formă de inimioare și, bineînțeles, că miroase foarte bine. Nu mă îndoiam de asta. Și mi-am mai luat 2 bombițe
Una care a fost destul de scumpă, dar era ceva lansare nouă, cu nu știu ce, CBD, știți că e nebunie cu CBD-ul ăsta și așa, și am zis că, da, hai să o încerc, da. Oricum, deja mi se par cam scumpe bombițele astea de la Lush, le-au tot scumpit în timp și parcă, da, nu știu cât mai merită neapărat, dar pentru un răsfăț, să spunem. Cam așa arată, a curs tot praful din ea. Are un miros destul de botanic, așa. Nu e mirosul cu care sunt obișnuită de la Lush. Să treacă să scap de praf. Și am mai luat o bombiță care se numește Peachy și surpriză, este sub formă de piersicuță. Așa arată, e super simpatică și da, miroase bine, dar nu prea miroase piersici. Destul de miros de piersici, dar miroase bine chiar și așa. Mai scuturăm puțin praful, ar putea să am praf și în păr și pe nas și pe față până la finalul clipului. Și am mai luat o treabă pe care n-am mai încercat-o până acum. Este un fel de gelatină, nu știu cum se spune, jeleu de duș, ceva de genul ăsta. Cam așa arată. E fix ca un jeleu. Sper că surprinde camera. Așa. Și pur și simplu am înțeles că iei din el, ori iei pe tot, ori iei produs dinăuntru și te speli. E ca un fel de săpun sub formă de jeleu, ceva de genul ăsta. Are miros foarte fain. Mi-e miros citric. Mai mult, dar e foarte, foarte refreshing. Ăsta era mai bun vara. Da, a trecut vara. O să fie bun și acum. Da, e fain și interesant. Chiar sunt curioasă cum e. Că v-am zis, n-am mai folosit până acum. Și la casă mi-au dat o mostră dintr-un gel de duș care se numește Sleepy Shower Gel. Și n-am apucat să miros pentru că a fost și ăsta sigilat, dar mirosim acum, nu e problemă. Mă rog, e o mini mostră, cam așa arată. Asta ajunge pentru o mână, da, mă rog, da, măcar să văd cum e. Ce culoare faină are, stați așa. Hai, ce faină culoare. Miroase a făcut niște bulbuci. Miroase lavandă și vată pe băț. O combinație de genul ăsta. Cam așa arată culoarea. Foarte faină. Și e destul de densă textura. Mai știu. Poate data viitoare să-mi iau un gel de duș de la Lush când o mai ajunge prin vreo călătorie. Da, cam asta a fost din Lush. Bun, după aia am fost în Hard Rock Cafe. La fel cum vă spuneam cu Lush-ul, că am tradiția asta, când merg într-un oraș nou și este Lush, să intru acolo, la fel este și cu Hard Rock-ul pentru noi. Tibi nu este cu Lush, evident, dar la Hard Rock ne bucurăm amândoi de experiență și dacă ajungem într-un oraș nou și este Hard Rock în acel oraș, intrăm și, mă rog, facem și consumație, evident, dar pentru noi Hard Rock-ul este și ca un fel de mini-muzeu, pentru că au expuse chitări, haine, chiar și texte scrise de mână de mari artiști. Și, de exemplu, aici am văzut un sacou pe care l-a purtat George Michael într-un turneu. Mai era un card semnat de The Beatles, de toți patru de la The Beatles. Mă rog, astea mi-amintesc acum, dar erau foarte, foarte multe. Toți pereții sunt împânziți. Era basul basistului de la Red Hot Chili Peppers, o chitară de la Metallica, semnată la fel de toți membrii formației. Adică, dacă ești pasionat de muzică, Hard Rock este ca un mini-muzeu. Pentru noi asta este și niciodată n-am luat nimic din Hard Rock, pentru că, într-adevăr, prețurile sunt exagerate. Pe unde am mai fost, tot am zis, hai să ne luăm măcar un tricou, după aia ajungeam acolo și vedeam că e 30 de euro tricou și am zis că totuși parcă nu. Mai ales că, da, două tricouri, când am filat amândoi, deja ajung la 60 de euro, e ceva. Și la unele materialele nu sunt chiar foarte ok. Unele sunt din bubac, unele sunt așa și așa și nu ne-am luat nimic niciodată. Și acum, fiind în Florența și pentru că mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult Florența, am găsit un set de pahare de șaturi. Da. De ce să iei tricou când poți să-ți iei pahare de șaturi? Mă rog, sunt niște mega pahare de șaturi. Cred că sunt duble față de un pahar normal. Arată
Cam așa, nu știu cât de bine le vedeți. Numai că acasă am văzut că acesta are un defect pe care nu știu dacă o să-l vedeți voi foarte bine. Aici, pe margine, are un defect. Da. Și acesta are o ciobitură. Tot pe margine. Ăsta nu știu dacă s-a ciobit la transport sau așa era el. La fel, nu știu cât de bine vedeți. După ce ne-am hotărât și noi într-un final să ne luăm ceva de la Hard Rock, ne-am luat ceva cu defect. Din nou, ăsta cu ciobitura e posibil să se fi ciobit la transport, dar ăsta la alt sigur are un defect acolo. Noi nici nu le-am văzut foarte bine pentru că ne le-a adus băiatul care ne servea la masă. Ne le-a adus, erau împachetate, erau într-o cutie, deci nu le vedeai foarte bine și buza, marginea asta nu se vedea. După aia el le-a dus la bar și la casă acolo ca să le treacă pe bon și na, le-a pus direct în pungă, noi le-am luat și acasă când am ajuns am văzut treaba asta. Sunt și aniversare, de asta le-am și vrut mai mult, pentru că ei împlinesc 50 de ani anul acesta. Vedeți că sunt cu 50 acolo, dar da, mă rog, sunt de amintire, dar recunosc că am fost ușor mai mult dezamăgiți când le-am văzut. Bun, asta a fost și cu Hard Rock-ul. Mai departe, să mergem așa într-o ordine cronologică, cât de cât. Mai aduc aici o pungă. Mai departe, ce a fost? Așa, da. După aia vreo 2 zile n-am mai intrat în niciun magazin și în ultima noapte, pentru că ne întorceam de la o terasă și pe o străduță am văzut un magazin cu niște chestii interesante, chestii de corp, produse de corp, parfumuri și am uitat eu așa prin vitrină și am văzut că, băi, nu au prețuri chiar atât de mari. Mă așteptam, nu știu, la sute de euro, dar nu, erau 20 de euro, erau și produse la 13 euro, am zis că, Și era ceva specific Toscanei. Firma se numește, vă spun îndată, Herbario Toscano. Bineînțeles că era închis magazinul la miezul nopții, dar a doua zi mai aveam niște ore de pierdut, așa că am zis că, ok, intru a doua zi, măcar să-mi iau ceva de aici, ceva local. De asta v-am spus că mai degrabă păstram banii pe care i-am dat în laș, îi păstram pentru acest magazin, pentru că, într-adevăr, erau niște chestii deosebite și erau niște produse de acolo, de ale lor. Da, na, asta a fost. După ce mi-am cheltuit banii în laș, cu ce am mai rămas, am mai încercat să iau ceva din acest magazin. Și am luat 3 produse. Aveau foarte multe chestii acolo și arome de casă și arome pentru corp, ca să le spun așa. Așa că am primit și niște mostre, de-abia acasă, aproape am văzut mostrele. Bun, am luat niște arome care sunt foarte pe placul meu, dacă nu stric produsele. Și anume, prima oară, un gel de duș cu piper negru, care cred că este o gamă pentru bărbați, dar nu mă interesează. Cam așa arată și miroase foarte bine, este atât de spicy, vă dați seama, piper negru. Este un miros masculin, asta este clar, dar miroase foarte bine, miroase a bărbat bine, ceea ce înseamnă că și eu o să miros a bărbat bine după ce o să folosesc acest gel de duș, dar nu mai contează. Mirosul este genial și râdeam cu Tibi că, fiind așa mai deosebit, o să fie gelul de duș de folosit la Paște, la Crăciun și eventual de ziua mea. Pe acolo, pe undeva. Așa că trebuie să mă uit să văd când expiră, ca să văd câți ani pot să-l folosesc, la câte Crăciunuri, la câte sărbători de Paște și așa mai departe. Glumesc. Sau poate că nu știu. O să aflăm. Bun. Apoi mi-am luat un spray de corp cu vanilie picantă. Din nou, ceva spicy. Așa arată. Și este fix vanilia care îmi place mie. Este o vanilie și gurmandă, ușor gurmandă pe de-o parte și spicy pentru că, îi spune vanilia picante, mă rog, spicy vanila în engleză, traducerea. Da, e foarte faină vanilia. Nu este vanilie în genul edict. Nu se duce în zona aia de Crăciun neapărat. Ia să dau eu puțin. Știu că l-am aplicat pe piele și deși este un spray de corp, adică nu e parfum, nu e nici măcar apă de toaletă, să știți că a persistat pentru o apă de corp. Adică simțeam și după vreo 2-3 ore încă mai simțeam mirosul. Miroase foarte bine.
Evident că altfel nu l-aș fi luat. L-am mirosit înainte, vă dați seama. Dar din start, când am văzut vanile picant, am și zis, ăsta trebuie să plece cu mine acasă. Aveau și parfumuri, dar n-am mai avut buget pentru parfumuri, că alea erau mai scumpe, vă dați seama. Ăsta a fost vreo 20 și ceva de euro. 22 sau ceva de genul ăsta. Gelul de duș a fost 13 sau 14 euro, undeva pe acolo. Da, sunt prețuri cam de L'Occitane, aș spune. Undeva în zona aia. Și am mai luat o lumânare. Nu se putea să plec fără o lumânare. Și ghiciți ce? Și asta este Spicy. Chiar așa se numește, stați așa, să-i văd exact numele. Da, în italiană se numește Sinfonia di Spezie, cred că așa se citește. Traducerea în engleză este Symphony of Spices, deci este tot pe acolo cu condimente. Lumânarea în sine nu arată cine știe ce. E destul de simplă. Asta este. În schimb, îmi place capacul pe care voi nu-l vedeți că este alb, dar e din ceva, parcă e gips. E cea mai condimentată, cred, dintre toate, chiar mai condimentată decât gama cu piper negru. Miroase foarte bine. Acum o să văd când o să aprind cum miroase. Sper din suflet să miroase, pentru că a fost cel mai scump produs. A fost vreo 25 de euro sau ceva de genul ăsta, dar nu puteam să plec fără o lumânare. Oricum, când am intrat în magazin, spre lumânări m-am dus prima oară, după aia am văzut și celelalte produse. Da, deci e pe condimente, picant, spices, vanilie, piper, în zona aia. Fix ce este pe placul meu. Asta a fost captura din acel magazin, dar v-am zis, aș fi preferat să-mi iau mai multe de aici decât de la Lush. Da, asta a fost. Aveau multe arome, nu doar astea condimentate, aveau și cu lavandă, aveau și arome din astea clasice, să le spun, mai ierboase, mai fresh chiar unele dintre ele, dar, na, știți, plăcerea mea, am dus în zona asta condimentată. După aia, când am ajuns acasă, am căutat produsele și le-am găsit pe Notino, dar pe Notino sunt foarte puține față de ce au ei acolo. Sunt doar câteva și doar vreo 2 sau 3 game, ceva de genul. Deci nu prea ai ce alege de pe Notino, dar în ultima instanță, dacă, nu știu, îmi place foarte, foarte mult și mai vreau să-mi cumpăr ceva, am Notino la dispoziție, deși cred s-ar putea ca și site-ul lor oficial să livreze în România. Fiind nu e, mă gândesc că ar trebui să livreze, dar nu știu sigur, nu m-am interesat, așa că nu vă bazați pe ce spun eu acum. Asta a fost și cu Herbario Toscano. Mă bucur foarte mult că am dat de acest magazin, chiar dacă a fost așa pe ultima 100 de metri, dar măcar mi-am luat ceva de acolo din inima Toscanei și produsele astea o să mă duc aminte mereu de excursia asta foarte, foarte frumoasă. Bine, probabil ambalajele astea am să le arunc, dar recipientul de la lumânare am să-l păstrez ca amintire. Și nu mai am foarte multe chestii. Mi-am luat un breloc pentru că mi-a plăcut foarte mult stema Florenței, care este un fel de floare de liliac, sper să nu greșesc, dar cred că floare de liliac este, stilizată și este mov. Asta este culoarea lor și mi-a plăcut foarte, foarte mult și am vrut să-mi iau ceva cu stema asta și m-am gândit ce, să-mi iau magnet, cam mainstream, ca să zic așa, plus că nu prea am mai luat magneți din excursii și nu mai am magneți pe frigider, așa că am zis hai să-mi iau un breloc și l-am găsit fix cu stema și fix pe mov în culoarea orașului și îmi place foarte, foarte mult. Sper că se vede ceva. Cam așa arată. Vedeți, e foarte elegantă. Asta mi-a plăcut. Mi se pare foarte elegantă stema asta. Da. Și l-am ținut aici, dar imediat după ce termin clipul o să pun brelocul la chei. Apoi, stați că mai aveam ceva, stați așa, cred că am uitat ceva. Așa, tot la capitolul suveniruri mi-am luat o carte poștală, de fapt ne-am luat, pe care să o punem pe rafturile pe care le avem noi cu toate amintirile din excursii. O carte poștală cu un peisaj cu Florența. Pare așa pictat și mi-a plăcut mult de tot. Și tot ca suvenir mi-am luat, tot în ultima zi, da, din Palazzo Pitti, mi-am luat 2 trebușoare. Am văzut când am fost în galeriile Uffizi un semn de carte foarte, foarte fain cu inițiale. Dar bineînțeles că
inițiala A nu exista, ca să fac și un fel de rimă. Am stat și am căutat și am scos-o pe acolo, nu era aul, cred că se dă super repede, așa că am rămas cu buza umflată și am zis că na, asta este. După care am ajuns la Palazzo Pitti în ultima zi și am văzut la ieșire, unde au de obicei magazinele astea cu suveniruri, că aveau aceleași semne de carte. M-am aruncat pe ele, la figura m-am aruncat, și am găsit un semn cu A. Un semn cu A, singurul, ultimul probabil. L-am înșfăcat, l-am luat de acolo, l-am ținut în mână strâns că l-am uitat pe la alte produse. Am zis că dacă îl lăsam acolo, sigur venea cineva și îl lua. După care am întrebat-o pe doamna aceea care vindea, când am ajuns la casă, dacă are și în alte culori sau în altă culoare. Voiam ceva cu albastru, bineînțeles. Nu vă așteptați la altceva, nu? Și după aia mi-a părut rău că am întrebat-o pe doamna aceea chestia asta, pentru că săraca a stat și a căutat în foarte multe dulapuri, cred că în toate dulapurile pe care le avea, să caute semne de carte. Eu am crezut că are un dulap anume unde ține semnele de carte și se duce acolo și caută. Nu că o să caute peste tot. După aia când am văzut, am zis că mai bine nu îi spuneam, că oricum l-a găsit, da? Deci a rămas tot cu culoarea asta, care e un verde foarte, foarte frumos, dar da, eu cu obsesia mea cu albastru. Da, și-a căutat săraca, a căutat, eu eram, gata, opriți-mă, nu mai trebuie, e un semn de carte, nu mai trebuie să vă stresați atâta. Da, în fine, mi-a zis că nu are, așa că am rămas cu acesta, care la fel este un semn de carte foarte, foarte elegant, cu litera A, pe care l-am găsit într-un final. A fost scump pentru un semn de carte, a fost vreo 3,50 € sau ceva de genul ăsta, da, mă rog, fiind de acolo, din Palazzo Pitti și toate alea, să zicem că a meritat. Și are și o panglică aici, care, mă rog, ea rămâne în afara cărții cumva când pui semnul de carte. Da, mă bucur, am avut noroc. Ăsta a fost norocul meu, să găsesc ultimul semn de carte cu litera A. Și tot de acolo am mai luat un carnețel, care mi-a plăcut la fel pentru că are aceste detalii foarte, foarte frumoase. Nu știu dacă o să scriu vreodată în el, pentru că mi-ar fi milă să scriu în el. Și foile arată cam așa, la fel, cu detaliile astea înflorate. Da, din nou, cred că am să-l păstrez strict așa de amintire, că v-am zis, mie milă să-l măzglesc. Și ultimele cumpărături sunt luate din aeroport, din duty free, pentru că a avut o oră întârziere avionul și ce poți să faci o oră cât stai și aștepți? Te mai plimbi prin duty free, mai miroși 1, 2, 3, 15 parfumuri și mai cheltui bani, că asta este. Nu mi-am luat parfumuri, dar mi-am luat ceva ce îmi doream de mult. Da, să încep cu începutul. Am luat un dezinfectant ăsta de la Mercy Handy, da, Mercy Handy se numește, care se găsește și în Sephora și care sunt mai ieftine în Sephora. Mi-am luat țeapă cu ăsta, dar am zis, nu știu, să mai iau ceva și l-am aruncat și pe la acolo în coș. Da, în fine. E ceva cu cireșe și în Sephora, cred că e vreo 10 lei sau ceva de genul ăsta. Cel puțin ultima oară când am fost era vreo 10 lei și pe ăsta cred că am dat vreo 17, 19. În fine, am dat mai mult. Da, după aia mi-am dat seama, dar rău era deja făcut. Și am mai luat ceva de la Rituals, bineînțeles, n-am putut să mă abțin. Am luat un set din acesta cu produse travel size în aroma Happy Buddha. Este una dintre aromele mele preferate alături de Ritual of Sakura și am o cremă de corp care e destul de mărișoară, cât are 100? Nu, 70. E ok. Și o spumă de duș. Știți că ei sunt recunoscuți pentru spumele lor de duș. Așa. Și ultimul produs este un ulei de duș cu migdale de la L'Occitane. V-am înnebunit cu acest ulei de duș pe care l-am avut de multe ori în varianta mică, travel size, și l-am tot luat pe la diverse promoții de pe la L'Occitane, dar nu l-am avut niciodată în varianta full size, pentru că este cam scump, este vreo 90-100 de lei, ceva de genul ăsta. Și l-am văzut în aeroport, dacă tot stăteam și așteptam, dacă tot mai aveam niște bănuți, să spunem, mai rămăseseră câțiva bănuți și oricum era mai ieftin decât în magazinul L'Occitane, cred că a fost cu vreo 15 lei mai ieftin sau ceva de genul ăsta, poate chiar un pic mai mult. Am zis, hai, dacă nu-l iau acum, în Iași când ajung, sigur nu o să mă îndur să dau banii pe produs, așa că l-am luat de acolo. Uleiul de duș cu migdale de la L'Occitane, care
miroase absolut genial și cred că este în top, dacă nu este chiar cel mai bun ulei de duș pe care l-am folosit și, în general, cel mai bun produs din asta de duș pe care l-am folosit vreodată. Și cel mai, nu știu, luxos, să-i spun așa. Să mai miros o dată, nu că n-aș ști cum miroase. Da, de ce bine miroase. Da, și ăsta împreună cu cel de la Erbareo Toscano, cu piper negru, la fel, știți. Paști, Crăciun, ziua mea și la, nu știu, eventual o altă sărbătoare din asta. Dar rest, îl ținem acolo la păstrare, mai că nu te dai cu ăsta așa zi de zi. Glumesc, bineînțeles. Da, trecând de glume, mă bucur că l-am cumpărat pentru că, v-am zis, în România nu cred că m-aș fi îndurat să dau banii ăștia. Da, fiind acolo încă în excursie, să spunem, pe final de excursie, am zis că hai, acum ori niciodată. Bun, cam asta a fost haul-ul. Cred că a fost puțin haotic, nu știu, eu așa l-am simțit, nu știu voi cum l-ați perceput, dar sper că v-a plăcut ce ați văzut în acest haul. Ca de obicei, vă aștept în comentarii acolo să-mi spuneți părerile voastre. Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru vizionare și ne auzim la clipurile viitoare. V-am pupat! Pa!